Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea colectivă, generală, pentru următoarele 7 zile. Să vedem cum va fi energia și ce mesaje noi mai apar acolo pentru cei care sunt interesați de ele. Luați în considerare, vă rog, că suntem mulți, unii și originali, dar în esență suntem toți energie, facem parte din câmpul colectiv, suntem conectați la mentalul colectiv, dar unicitatea și originalitatea noastră s-ar putea să intervină pe aici colo și să nu rezonăm toți cu mesajele. Poate rezonați cu un cuvânt, cu o idee, cu ceva sincronicitate care vă ajută. Dacă nu rezonați cu mesajele, este în regulă, puteți merge mai departe, YouTube-ul oferă diversitate. Să vedem despre ce este vorba, așa cum v-am obișnuit, relații, plan material, plan emoțional, spiritual sau sănătate. Vă doresc tuturor să aveți o săptămână frumoasă. Energia se întrevede a fi liniștită. De ce spun se întrevede? Pentru că m-am conectat la momentul prezent, moment în care este o ușoară agitație, așa cumva în eter, se petrec niște lucruri, a retrogradat Mercur, ne apropiem de următoarea eclipsă din luna mai, suntem sub efectul eclipsei hibride de soare din Berbec pentru următoarele 6 luni, schimbări se petrec și mai ales la nivel de relații, având în vedere contextul astral actual, Jupiter își va schimba semnul, deci foarte multe lucruri se vor petrece aici pentru voi. Haideți să vedem ce apare la relații, planul material sau profesia și planul emoțional, spiritual, cum vreți voi să îi mai spuneți. Îmi doresc nespus de tare să vină momentul acela de liniște profundă, mentală și emoțională pentru mine, în care să încep o serie de înregistrări, filmări, unde să vă dezvălui ce este tarotul, ce înseamnă el, cel puțin prin perspectiva și experiența mea de până acum și de ce funcționează până în cel mai mic detaliu, pentru că funcționează și de ce funcționează o citire colectivă pentru toată lumea, pentru că, din nou, funcționează. Ce are la bază energia astăzi? Numărul 3 și avem aici cenușă. Și avem trubadurul, să spunem, foarte interesantă energia. Cineva vă curtează, cineva este cu ochii pe voi, cineva vrea, cineva simte ceva pentru voi și se conectează cu voi. Însă, pe de-o parte, unii dintre voi trebuie să fiți cu băgare de seamă pentru că aveți șerpi aici, care pot însemna că cineva nu este corect cu voi, vă servește pe tavă vorbe dulci, fără o bază solidă în spate, cuvintele nu înseamnă fapte, iar pentru alții dintre voi, cineva, prin ce spune, vă ajută să evoluați, pentru că șarpele înseamnă și transformare. 3 este o energie de copil, poate este mai mic ca voi de vârstă sau mai mică ca voi de vârstă sau imatur, imatură emoțional sau poate este un comunicator. Din nou mă întorc la ce am spus, cineva vă poate servi cuvinte frumoase, dar fără esență profundă în ele. Așa, în joacă. Și ce mai avem? Să scot 2, poate rezonați cu una dintre ele. Și avem cerbul, care poate fi și berbecul. Este un oracol celtic astrologic. Acesta este realmente berbecul și acesta gemeni. Deci, dacă rezonați cu aceste două aspecte, sau cineva foarte mercurian, poate fi gemeni, poate fi fecioară, iar aici avem berbecul. Pot fi aspecte în astrograma natală de genul lună, ascendent, Marte, Venus, Mercur, Soarele în aceste două arhetipuri sau pur și simplu aceste două arhetipuri se vor juca, comunicare și foc, pasiune și unul, magicianul. Deci
Poate voi sunteți în această categorie și aici cealaltă persoană, sau poate voi sunteți aici cu cerbul, cu berbecul și cealaltă persoană aici. Dacă ne-am uitat la tarot, am avea 31, 4 stabilitate, ceva stabil poate ieși de aici, dar trebuie să vedeți cum alchimizați acești șerpi de aici. Ceva spiritual este, dar poate fi întuneric sau transcendență, lumină. În oglindă este moartea, o perioadă de tranziție, o schimbare care apare, o schimbare care nu se poate evita, ceva se întâmplă, indiscutabil. Este cumva o intervenție așa din divin, din astral, din eter, cum vreți să-i spuneți. Și mai avem împărăteasa și magicianul, deci ceva se naște, cineva este atrăgător și cine sau cineva este foarte atras de cealaltă persoană. Există o chimie aici, există o chimie nebănuită și inexplicabilă. Asta este cuvântul pe care îl căutam. Bun. Să vedem mai departe. În zona relațiilor, ce avem aici? Avem cavalerul de spade, 3 de monede, 3 de cupe, asul de bâte și 8 de spade. Avem așa mai multe scenarii. Pentru unii dintre voi a apărut recent o persoană în viața voastră care v-a șocat realmente cu doza de curaj, dar ușor nerealistă pe care a avut-o și cu propunerea din spate pe care a avut-o, lejeră, e foarte adevărat, dar și imatură emoțional, de a se apropia de voi. La baza aici este mai degrabă o atracție erotică decât una emoțională. Unii dintre voi sunteți blocați mental sau mai rigizi în abordare, în timp ce cealaltă persoană este mai impulsivă, mai îndrăzneață, dar și mai imatură ca voi. Pentru alții dintre voi, așteptați o comunicare care nu se întâmplă în acest moment, pe care o doriți foarte mult. Există posibilitatea să o materializați, dar dacă o materializați, unii dintre voi descoperiți că sunteți într-un triu amoros sau alții dintre voi vă veți bucura foarte mult. Văd aici pe cineva la serviciu care are o idilă cu altcineva și o ascunde. O ascunde de teamă de a nu fi descoperit sau descoperită. Cineva vă spionează de la distanță, cineva care este apăsat de gânduri, cu o dorință până la nivel de obsesie. Pentru voi, posibil să fie cineva cu care ați lucrat înainte sau cu care ați avut o relație de prietenie, de amiciție. Da, există aici o conexiune erotică, deci posibil ca voi doi să fi avut cumva o interacțiune consumată la nivel de pasiune între voi, dar această persoană nu vorbește, este cu gândul la voi, obsesiv pentru unii dintre voi, repet. Nu se mișcă neapărat lucrurile, doar vă privește de la distanță. Pentru alții dintre voi, clar, sunteți într-un trio amoros aici, și dacă vă doriți mai mult să evolueze în acest moment, nu este sincronizat acest aspect pentru voi. Adică, și dacă vă doriți mai mult de atât în acest moment, pare că energia blochează cumva apropierea emoțională dintre voi. Unul dintre voi este mai emoțional, celălalt dintre voi este mai pragmatic și mai realist, unul mai romantic, altul mai axat pe partea materială a vieții, pe vibrație mai erotică, mai carnală. În egală măsură, unii dintre voi v-ați pierdut sau v-ați îndepărtat foarte tare de scopul vostru, sensul vostru în viață, cu gândul la o persoană din trecut care v-a trădat, care s-a purtat imatur și v-ați blocat chakra sacrală, creativitatea, curajul, sexualitatea, puterea de a începe ceva nou, v-ați pierdut încrederea în voi înși și v-ați pierdut încrederea în
imaginea voastră, în identitatea voastră. Să vedem de ce și ce apare aici. De ce avem 3 de monede aici? Deci posibil să aveți de-a face cu cineva care vă curtează sau v-a curtat și știți expresia v-a sedus și v-a abandonat, iar voi acum vă apărați, țineți garda sus. Fie cineva din trecutul vostru a făcut chestia asta, s-a îndepărtat de voi, iar acum altcineva vine aici și vă curtează și din nou voi țineți garda sus pentru că aveți experiențe din trecut care v-au lăsat un gust amar și acest lucru poate fi. Fie sunteți într-un trio amoros cu cineva care mai mult vorbește decât face, voi vreți ceva mai stabil de atât, situația trebuie să se schimbe pentru că avem moartea 13 și transformarea. Uite, este o povară aici, cineva e consumat și vrea o soluție, consumat de așteptare, de energie, la capătul puterilor. Fie în acest moment cineva vrea să pătrundă în viața voastră și voi sunteți cu gândul la cineva din trecut. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aici există ceartă cu partenerul, în afară de casă și masă, nu mai împărțiți nimic. A dispărut pasiunea, a dispărut atingerea, a dispărut romantismul, cum vreți să-i spuneți. Iar pentru cei singuri aveți o rană, o rană puternică aici, la nivel de încredere. V-ați pierdut încrederea în frumusețea vieții. Cumva, chiar dacă afirmativ spuneți merit cei mai buni, undeva acolo subconștientul să știți că vă sabotează. Pentru 3 de monede, avem cavalerul de cupe, un galant, un trubadur, după cum spuneam. Cineva, dacă vă curtează, să știți că este real. Are și sentimente, are o atracție inexplicabilă, ați stârnit cuiva așa o trăire frumoasă pe care n-am mai avut-o de mult timp. Pentru alții dintre voi, voi sunteți aceștia care purtați sentimente cuiva, dar cuiva care nu vă vede, nu vă vede. În unele cazuri, dacă vă gândiți la cineva, simplu gând al acelei persoane la trecut îi dă fiori. Îi dă fiori. Ceva s-a petrecut aici. Multă ceartă, mult orgoliu. Pentru 3 de cupe. Avem 2 de monede. Cineva nu știe cum să primească bucuria în viață. Nu știe. Se îndoiește cu vehemență. Dacă ați fost curtați zilele acestea, aici este o îndoială, o îndoială foarte mare, care are, evident, ca și cauză, ceva din trecut, o cauză profundă, unde voi ați mai trecut prin așa ceva și acum nu știți dacă să vă puneți încrederea în ce se întâmplă în acest moment sau nu. Pentru alții dintre voi, cred că v-ați cam îndrăgostit sau simțiți ceva pentru cineva, dar nu vă permiteți voi să faceți un pas înainte, poate sunteți deja într-o relație, nu vă permite gândul, nu vă permite ceva moral să faceți un pas înainte aici, deși simțiți ceva, nu vă puteți opune pentru că este asul de bâte aici. Avem 6 de cupe. Te cunosc de undeva, te cunosc, te simt și te cunosc de undeva și nu știu ce să fac. Da, în unele cazuri, conexiunea pe care o aveți voi în acest moment cu cineva sau, mă rog, cu cineva din trecutul vostru, este de suflet pereche, să spunem. Pentru unii dintre voi, cineva din trecutul vostru se întoarce către voi, s-a întors către voi, se gândește la voi, revizitează amintirile, pasiunea, tot ce ați avut acolo, dar voi puneți la îndoială foarte mult tot ceea ce spune
Ori o spune sub o formă agresivă, ori o spune sub o formă prin care voi nu înțelegeți clar ce acțiune va dori să întreprindă acest om. Nu înțelegeți exact ce vrea să facă, iar pentru alții dintre voi, vă întrebați de ce sunteți așa de atrași de această persoană. Pentru cei singuri, dacă ați întâlnit pe cineva, atunci această persoană vă atrage foarte mult și din nou puneți la îndoială pentru că vi se pare cumva de inexplicabil cum puteți simți ceva pentru cineva după așa puțin timp. 7 de bâte și luptați. Voi luptați împotriva curentului. Luptați realmente cu morile de vânt aici. Asta este clarificarea pentru asul de bâte. Unii luptați să mențineți o relație vie la nivel de pasiune, însă vă ascundeți după rutina vieții, pasiunea de acolo a dispărut. Posibil să fiți doar colegi de apartament, cum se spune, să împărțiți doar rutina, casa, traiul și nimic mai mult. Alții dintre voi luptați împotriva simțirii voastre, singuri, voi cu sinele vostru, pentru că aveți o pornire. S-a aprins o flacără, a existat o scânteie acolo pentru cineva, dar nu vreți să faceți nimic în acest sens. Poate sunteți într-o relație deja, iar pentru alții dintre voi, dacă vă curtează cineva, aveți în spate o traumă din trecut, uite și magicianul, care vă împiedică cumva să vă deschideți energetic către această nouă persoană, de teamă, de teamă de a nu fi din nou sedus și abandonat, posibil. 4 de spade. 8 de spade are 4 de spade și mai bine stau liniștit în banca mea, îmi văd de viața mea și nu fac nimic. Mă apăr, am nevoie de liniște, este ce aud aici. Foarte mulți dintre voi spuneți, am nevoie de liniște. Mai bine să am liniște după atâtea evenimente câte s-au petrecut între noi, nu-mi mai trebuie ceva lucru. Alții dintre voi, dacă sunteți în acest moment curtați, căutați de cineva, vă gândiți foarte bine la toate posibilitățile și potențialurile care ar putea să apară dacă să vă deschideți sau nu, dacă să primiți sentimentele acestea în viața voastră sau nu, dacă să aveți încredere în cineva nou sau nu. Pentru cei care sunteți în separare, văd că a existat aici ceva care a blocat, a existat o ceartă care a blocat efectiv comunicarea și acum vă întrebați de ce. Da, există ideea de suflete pereche aici, dar și de karmă. Regele de cupe. Pentru unii dintre voi, cineva vă iubește sincer. Un scorpion posibil să fie aici sau cineva care este profund. Dar omul acesta, ca să se deschidă, mai durează. Deci, pentru cei care sunteți curtați acum, cineva poate părea așa foarte imatur, dar poartă o mască. Este doar un scut, o măsură de prevenție pe care și-a afișat-o de teama de a nu fi prins cu garda jos. 7 de spade și 10 de monede. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, sunteți într-o căsătorie sau într-o relație stabilă, cineva vă curtează și voi respingeți vehement această idee sau pentru că aveți principii morale și nu vreți să dați curs unor lucruri care nu v-ar face cinste. 8 de bâte. Recomandarea energiei este să lăsați un pic garda jos în toate cazurile, pentru că va exista comunicare aici. Să vă deschideți energetic. 8 de bute înseamnă îmi deschid cumva aura, gândul, percepția și îmi păstrez mintea limpede și sunt deschis posibilităților din viața mea care pot apărea, pentru că eu nu am cum să știu ce pot materializa dacă rămân închis așa cum sunt în momentul prezent. Pentru alții dintre voi, persoana care acum tace va vorbi. Va vorbi.
Aici există și o trădare, da? Turnul va vorbi. Unii dintre voi veți pune capăt unor relații din trecutul vostru. Acum vă convingeți definitiv, complet și pentru totdeauna că este sfârșit acolo, că nu mai aveți ce căuta în relația aceea și în cugetarea aceea și foarte bine faceți pentru că o luați de la început. Alții dintre voi nu știți cum să procedați pentru că v-a lovit turnul, dar turnul la nivel de trăire, de senzație. Turnul este o carte a lui Marte și Marte când lovește, lovește așa, și a lui Uranus poate fi cu fulgerul. M-a lovit ceva, nici eu nu știu ce mi s-a întâmplat, dar mi s-a întâmplat că, uite, mă gândesc la cineva și nu înțeleg de ce. Este o realizare în sensul de conștientizare. Este o conștientizare aici, s-a întâmplat ceva, căutați răspunsuri, le veți afla, implică foarte multă gândire aici, cugetare. Văd că vă apărați, dar soluția în acest moment este să vă deschideți. Pentru cei care sunteți în separare, văd că cineva a plecat, că cineva a trădat, puteți discuta acum aici despre ce este vorba. Unul dintre voi este regele de cupe, celălalt dintre voi este cavalerul de cupe, în sensul că unul are sentimente mai multe, celălalt mai puține. Poate exista o revenire, dar este o analiză foarte profundă care trebuie făcută aici. Văd multă traumă, multe obstacole, multe blocaje, dar care pot fi trecute la un moment dat. Care carte descrie cel mai bine energia în acest moment? Deschideți inima, după cum spuneam, să vă deschideți aura, uite și fulgerul, că l-am văzut și l-am invocat. Este ceva venit să vă trezească, să vă trezească din ceva. Deci tot ce experimentați voi în acest moment în relațiile pe care le aveți, indiferent de situațiile pe care le aveți, pentru că la bază suntem toți aceiași, caută să vă trezească. Dacă sunteți separați de foarte mult timp și voi încă suspinați după cineva, caută să vă spună stop. Dacă a intrat cineva în viața voastră și, nu știu, are un anume tipar, caută să vă arate ceva, că în voi există un blocaj și așa mai departe. Și deschideți inima, 3 și 5, aici am 3, acceptă ce vine în viața ta, împărăteasa, pentru că undeva a existat o dorință, magicianul, și 5, înaltul preot, care poate deveni stabilă. 8. Deci aici am 4 și aici am 8. Urcăm un nivel. Este casa 4 și casa 8 la mine în casă și intimitate, intimitate de suflet profundă, casa 8 a sexualității, a lui Pluto, a puterii. Poate fi cineva puternic aici. Voi puteți deveni mai puternici după această interacțiune, în timpul acestei interacțiune. Există chimie, există pasiune, există de toate aici. Și cel mai blând set. Energia, cum este energia în acest moment, în relație, emoție. Interacțiunile aici, uite, o să iau două, să spunem că facem așa două grupuri. Pentru unii dintre voi sunt încărcate de emoții. Unii dintre voi trebuie să vă deschideți inima și să le vindecați, alții dintre voi trebuie să le integrați și să vă permiteți să le simțiți. Și încă o carte. Așteptări. Unii dintre voi trebuie să vă deschideți inima fără niciun fel de așteptare, fără niciun fel de control, fără niciun fel de plan. Pur și simplu să trăiți în momentul prezent. Mergem mai departe la planul material. Avem 6 de cupe și aici diavolul, soarele, 4 de bâte, 4 de spade. La planul material, unii dintre voi vă doriți alt serviciu mai bine plătit. Sunt două scenarii foarte clare aici. Unii dintre voi trebuie să aveți o discuție cu un superior, nu prea vă place, nu prea vă convine, superiorul nu prea e ok, nu prea e pe placul vostru și să cereți o mărire, dar este momentul să o cereți pentru că vă aparține, este un drept.
și îl puteți obține. Alții dintre voi vă doriți un serviciu, ceva cu ce ați cochetat în trecut, fie ați avut o pasiune, fie vă pricepeți la ceva și este momentul să începeți o nouă direcție, să prindeți curaj în această zonă. Alții dintre voi, dacă vă schimbați serviciul, ar fi înțelept să negociați mai mult sau să cereți mai mulți bani. Alții dintre voi veți fi în sfârșit promovați. Capricornul reprezintă diavolul. Capricornul este managerul firmei, deci urcați cumva o treaptă, sunteți promovați, într-un final, după o lungă așteptare, sărbătoriți acest lucru, iese soarele și este ceva ce vă doreați de foarte mult timp. Pentru alții dintre voi văd că aici aveți o relație în secret la serviciu cu cineva, așa cum a apărut și înainte, dar ați obosit și vreți să o expuneți public. Pentru alții dintre voi este important să luați o mică pauză de la partea financiară, de la serviciu, pentru că ați depus foarte mult efort acolo, v-ați concentrat foarte mult pe acest lucru și este momentul să vă concentrați pe familie, copii și iubire. Pentru diavol vreau o carte. Cavalerul de spade. Puteți semna niște acte, cineva s-ar putea să nu vă fi recunoscut meritele până acum, cineva s-ar putea să nu fie conștient de puterea voastră sau să aveți o surpriză, să tot cercetați, să tot spionați niște lucruri. Pentru alții dintre voi s-ar putea la serviciu să descoperiți ceva și să fiți cumva făcuți așa părtași la un lucru, la o acțiune unde nu vă doreați neapărat să fiți. Iar alții dintre voi pur și simplu întoarceți spatele unui serviciu, unui rol care nu vă mai place. Punct. Pentru alții dintre voi văd că ați avut o pierdere financiară aici, ați dat niște bani posibil cuiva care nu vi-a mai înapoiat, însă puteți acum să obțineți acea sumă de bani, depinde de, pentru foarte mulți dintre voi, dar 6 de cupe înseamnă revin în viața ta, deci revin niște bani în viața ta sau aveți voi de înapoi a niște bani și dacă aveți voi de înapoi a niște bani, veți reuși să închideți ceva. Și faetonul, veți merge după stea, după vindecare, după soluție, vi se arată o soluție în zona financiară pentru tot ceea ce am înșirat mai devreme, enumerat mai devreme. Planul emoțional, faetonul, moartea, eremitul, 2 de băte, 6 de monede. Pe planul emoțional, treceți printr-o tranziție, s-a întâmplat ceva care v-a dat puțin peste cap. Cred că unii dintre voi ați trecut printr-o vindecare, nu medical, vorbim imediat și despre medicină. O vindecare la nivel de suflet, v-ați revenit în sfârșit după ceva, mergeți pe un alt drum, dar drumul pe care îl alegeți este unul precaut, foarte precaut și vă faceți planuri, puneți la cale ceva, vă doriți o schimbare și în acest moment vă gândiți la asta foarte profund. Pentru alții dintre voi văd că vă doriți egalitate în relații, posibil să fi fost într-o relație abuzivă anterior. Dacă ar fi să mă uit la nivel medical, aveți aici probleme cu stomacul, trite, nu probleme voi, provocări sau să fiți atenți la, așa, pe partea de aparat reproducător, ca să-i spun așa, toată lumea, atenție, grijă mare la sângerări, chestii pe acolo, grijă mare la stomac, grijă mare la genunchi, sau cum călcați gleznele și la piept. Piept. Pentru alții dintre voi văd că aici și eremitul și faetonul caută steaua, căutați o vindecare. Unii dintre voi s-ar putea să aveți provocări cu cineva, să vă rugați pentru cineva, să fiți îngrijorați pentru cineva care posibil să fie bolnav și vă doriți încă puțin, încă puțin, vă doriți să se vindece. Vă doriți vindecare. Vindecarea poate veni aici, dar depinde foarte mult de persoana la care vă gândiți voi acum. Trebuie și persoana aceasta să-și dorească, să lupte, da? Să fie hotărâtă, să vrea.
să se vindece. Alții dintre voi treceți emoțional, spiritual, printr-o evoluție, v-ați retras puțin, este solitudine spirituală aici, este introspecție și vreți să vă luați așa un pic de timp pentru vindecare, pentru sufletul vostru, să vedeți ce puteți face mai departe, pentru că vă simțiți ușor epuizați aici. Vreau pentru moartea o carte. Luna. O tranziție la nivel feminin sau poate persoana la care vă gândiți voi acum, care are provocări, este energie feminină sau în energie feminină. Poate fi mama, nu știu, poate fi cineva de gen feminin, dar nu neapărat. Tranziția aceasta care trebuie făcută aici este vindecarea unei traume foarte puternice din trecut pentru unii dintre voi. Racul apare foarte puternic aici. Doi de băte are ca și clarificare împărăteasa. Vindecare, da, din nou mama, poate fi soția, iubita. Emoțional, unii dintre voi s-ar putea să fiți într-o perioadă de tranziție care v-a zguduit așa puțin să căutați. Sunteți retrași, da? De ce sunteți retrași? Căutați să înțelegeți o interacțiune cu cineva. Cu cineva care v-a strânit foarte tare interesul. V-a șocat cumva, adică a venit sub o formă neașteptată în viața voastră, dar este ok, este în regulă, pentru că puteți să faceți față acestei interacțiuni și este ceva de genul totul. Ați cunoscut un tot, pe cineva care e mai întreg așa. Alții dintre voi vă gândiți cum să vă întregiți, cum să vă vindecați, iar alții dintre voi sunteți prinși între două energii. Și din nou izolarea, ceva este pe loc. Unii dintre voi, într-adevăr, s-ar putea să aveți pe cineva spitalizat. Asta este o carte a peștilor și, după cum vă spuneam, persoana respectivă trebuie să depună un efort în vindecare și ea. Pentru alții dintre voi veți găsi o soluție, căutați o soluție, dar care se arată. Alții dintre voi aveți nevoie de niște bani pentru o intervenție chirurgicală, iar alții dintre voi aici v-ați găsit idealul și nu știți ce să faceți. Trei de cupe. V-ați găsit idealul, dar s-ar putea ca idealul vostru să fie într-o altă relație sau pur și simplu v-ați găsit idealul și sunteți atât de bucuroși încât vă vine să zburdați. Despre ce este vorba aici? Ceasul. Da, unii dintre voi aveți sincronicități, s-a întâmplat ceva care este perfect aliniat în spațiul și în spațiu și în timp, un lucru căruia nu vă puteți opune. Unii dintre voi aveți nevoie de timp pentru vindecare, e așa o senzație de nu mai avem timp, veți avea timp cu șase de monede. Veți avea timp, cineva dă timp, cineva mai are timp. Nu știu în ce măsură rezonați cu mesajul, dar îl opresc aici. Bun, ca semne astrologice avem așa la relație. Capricorn, pești, rac, capricorn, gemeni, toate semnele de foc, berbec, săgetător, leu, gemeni din nou, scorpion, săgetător, scorpion, fecioară, vărsător, gemeni din nou, săgetător și poate fi berbec sau scorpion. La partea de plan material avem rac, scorpion, gemeni, leu, leu din nou, capricorn și vărsător. Iar la partea aceasta emoțională avem rac, pești, taur sau balanță, rac sau pești, taur, berbec, scorpion, fecioară și rac din nou. Ce simt eu aici foarte puternic este acțiune și iubire. Simt energie cardinală multă, berbec, rac, capricorn, deci acțiune. Sunt zile de acțiune, poate nu așa direct, dar în planul subtil lucrurile se vor petrece. Talismanele.
o vacanță sau unii dintre voi au nevoie să se relaxeze. O inimă închisă pe care am văzut-o și mai devreme, să vă deschideți inima. Asul de monede, pentru că ceva bun poate veni către voi. Este o ocazie, când văd asul de monede, văd așa, o nouă viață, indiferent ce înseamnă ea. Mâna Fatimei, un început de la eclipsa hibridă de soare. Asul de monede este un soare mic în arcana minoră. Un nou început alături de cineva și este în siguranță să vă de sunteți în siguranță să vă deschideți sufletul. Nu știm ce aduce, dar e pentru voi. Trandafirul e cu iubire, implică iubire. Uite și karma. Poate este cineva acum în viața voastră care vă ajută să închideți o karmă sau cunoașteți pe cineva alături de care veți închide o karmă. Avem inima și pomul cunoașterii, copacul vieții, pomul vieții, cum vreți să-i spune, și sănătatea. Se regenerează ceva la nivel de sănătate, la nivel de celule, la nivel celular. Deci văd la nivel celular ceva că se regenerează. Pasărea Phoenix, un scorpion, un berbec, poate fi aici un leu, semne de pământ, taur, fecioară, capricorn. O transformare are loc aici. Dacă nu vorbeați cu cineva, puteți discuta acum. Avem o cruce, o închidere a unei situații care a persistat foarte mult timp, o pisică. Este nevoie de multă intuiție aici, este nevoie de multă simțire. Iubire, un nou potențial de relație pentru foarte mulți dintre voi care trebuie să se întâmple. Așa trebuia să se întâmple, este în regulă, este în siguranță. Avem elefantul, cineva foarte puternic, poate unul dintre voi este foarte puternic și celălalt este mai copil, poate fi diferență de vârstă considerabilă între voi, o scrisoare, un mesaj, cineva vă scrie sau veți primi niște vești. Avem așa 2, 7, 8 ca numere, poate fi cineva născut în 82, cineva născut în 87, cineva născut în 78. Cineva născut în 72 și nu numai, evident. Poate fi un rac, un vărsător, un leu, poate fi o fecioară, poate fi o balanță, poate fi gemeni cu precădere, dar nu se exclud nici celelalte semne. Un rac mai poate fi aici, cred că am mai zis. Avem 17, încheia genelor 17. Este o cheie importantă. Are clar viziune, o situație clară, ceva clar apare de aici. Din nou, o concluzie, trebuie trasă o concluzie sau discuția a rămas în aer și trebuie încheiată, concluzionată, trebuie să reveniți asupra unui fapt. Ok, este ok. Din nou am ceva cu nordul. Nordul. Ah, dacă nu sunt țări nordice, atunci este principiul lui Polaris. Mi-arată calea, asta e calea mea pe care merge steaua. Sunteți pe drumul vostru și veți avea alegeri de făcut. Am inițialele SKOXH. Un oftat, poate fi un oftat de plăcere, da? Sau un oftat, să încheiați ceva, o răscruce de drumuri, o decizie care trebuie luată, o îmbrățișare. Văd aici o îmbrățișare puternică, dar o îmbrățișare cu oftat. Oh, unde ai fost? Sau o îmbrățișare care vă dă fiori? Hot. Cineva foarte atrăgător, foarte atrăgător, foarte, nici nu vă imaginați cum poate fi de atrăgător. Un vultur mai poate fi aici, semne de aer sau comunicare. Atenție la sistemul osos, la coloană. Hong Kong poate fi aici sau ceva care are legătură cu Asia. Poate, nu știu, persoana aceasta are afinități pentru mâncarea asiatică. Cineva vă sună dintr-o dată, vă scrie dintr-o dată, neanunțat așa. O frunză roșie, cineva se gândește foarte clar, deci cineva își calculează următorii pași. E nevoie de o acceptare aici,
O jumătate perfectă. Unii dintre voi vă întâlniți realmente jumătatea perfectă. Un leu, o voință a inimii, putere, multă putere, mult magnetism, mult erotism. Poate fi aici cineva foarte zvelt, foarte atletic sau realmente un leu. Un leu și un berbec. Mă amuză pentru că eu sunt berbec cu ascendent în leu. O cheie, o șansă. O inițială G. Un taur, Mercur în taur, acum va aduce multă lumină pentru foarte mulți dintre voi. Un taur, o șansă la detoxifiere, la schimbat ceva important în viața voastră, din nou iubire, două luni noi. La luna nouă, acum în berbec s-a întâmplat ceva, un rac, chiar dacă lucrurile merg încet, merg înțelept și e nevoie și de fapte și de vorbe. Iar aici la... inițiale. Poate fi o sincronicitate din univers dacă vă întrebați să fac sau să nu fac ceva. Da, mergeți, faceți. Pentru unii dintre voi, cineva pur și simplu a dispărut, știți că în engleză expresia ghosted, pur și simplu a dispărut în neant, dar a dispărut în neant în alte brațe. Pentru unii dintre voi, să știți, nu chiar în neant, deci este undeva unde este în alte brațe. Ah, ce interesant! Fiți atenți aici, H2O, apa. Apa, emoția. Revin. Foarte amuzant, mi s-au prăbușit talismanele pe jos, mi-a căzut o inimă și apa. Apa este emoția. Și... apa este trăirea, apa este apa cosmică din care ne naștem, o iubire nouă de suflet. O veți simți. Are legătură din nou cu vara, toamna, pentru că am frunza roșie. Leu, august, luna august, luna septembrie, luna 8, luna 9, luna 7, luna 8, luna 9. Poate fi important aici să înflorească. Aud un 3, 3, este și 3 aici, un copil, puteți avea copii, este un copil aici, văd un copil, ori cineva este imatur, ori realmente este un copil. Și cam atât, dragii mei, pentru moment. Vă doresc tuturor să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși. Să tratați cu discernământ mesajele, să nu le luați ad literam. Luați aici doar ceea ce vă servește și credeți cu adevărat că vă poate ajuta. Vă îmbrățișez cu mult drag. Pa, pa!